Cerul înstelat. E frumoasă copilăria la țară. Pe căpițe, în carul cu fân, pe prispa casei, seara, copiilor le place să stea câteva vreme din noapte cu ochii ațintiți la stele. Priveliștea bolții, cu milioane de sclipiri, farmecă privirea. Urmăresc vreo lumină depărtată, o stea căzătoare care se duce cine știe unde. Ar vrea să numere stelele, câte ori fi. Ar vrea să asculte povești despre ele, caută să deosebească din risipa fără număr care e carul mare, carul mic, cloșca, crucea despre care au auzit vorbindu-se. Frumoase sunt și așezările stelelor pe cer. Uite, spre miază noapte este grămada de stele strălucitoare numită carul mare și carul mic. Din pricină că au câte 4 stele, la depărtări aproape egale între ele, acestea ar fi roatele carului. Apoi, alte stele, așezate înainte, în linie frântă, ar fi oiștea carului, mai spre răsărit, la o depărtare de 5 ori distanța dintre roatele de din dărăt ale carului este steaua polară. Ea stă veșnic nemișcată, de aceea a servit totdeauna de călăuză călătorilor. Mai spre răsărit sunt câteva stele lucitoare așezate în linie frântă. Se numesc Cobilița, iar altele, în chip de cruce, Crucea. În serile de primăvară, spre apus și în diminețile de toamnă, la răsărit se văd pe cer niște stele mici, îngrămădite ca pui în jurul cloștii. E cloșca cu pui. În vecinătate ei stau rarițele, în chip de trapez, cu stele strălucitoare. Și mai sus, pe cer, mulțime de grămezi de stele, în felurite asemănări și numiri. În nopțile limpezi, vedem de la un cap la altul al cerului o dungă alburie ca niște aburi deși numită de oameni calea laptelui sau drumul robilor. Cea din tâi stea, care lucește după apusul soarelui, și cea din urmă, după răsăritul lui, este luceafărul. În nopțile senine, fără lună, se zăresc pe cer stele care cad, lăsând în urma lor o dungă alburie de o clipă, ca lumina unui chibrit aprins și aruncat în întuneric. Lumea zice că a murit un om în minutul acela și a căzut steaua lui. N-a căzut nicio stea de la locul ei, căci dacă ar cădea stelele, atunci, de la începutul lumii și până acum, s-ar fi împuținat numărul lor pe cer. Stelele nu sunt nici mai multe și nici mai puține de la o zi la alta. Numărul lor a rămas de-a pururi același. Stelele căzătoare sunt stele ursite a fi veșnic călătoare și întâmplător trecătoare prin părțile de sus ale atmosferei Pământului. Din cauza zerii drumului și a frecării cu aerul, ele se aprind. De aceea vedem dâra de lumină după ele. De îndată ce au ieșit din aerul Pământului, se sting. Stelele căzătoare sunt formate unele din aburi deși, altele din piatră amestecată cu diferite metale. Când sunt mai mari și mai grele, cele de piatră cad pe pământ cu zgomot și fac o lumină orbitoare. Înspăimântând lumea care le-a văzut, acestea sunt pietrele căzute din cer. Dar cele mai mărețe podoabe ale cerului sunt stelele cu coadă sau cometele, groaza oamenilor de altădată, care sunt trecătoare pe cer. Vin din depărtări neînchipuite și curând se fac nevăzute. În întunericul spațiului nemărginit, pentru ca să se mai întoarcă iarăși, învățații care le observă cu ochianele ne spun că au coadă formată dintr-un fel de materie aburoasă care se târie după stea, așa cum se ține fumul după tren,
din pricina iuțelii mersului. Ghicitoare. Cine-i mai lung decât drumurile și mai lat decât mările, mai frumos decât florile, mai urâcios decât babele, mai drag decât icoanele și mai rău decât tunurile, mai luminos decât lumânările și mai întunecos decât pivnițele.